Hai. Și ce zici, că vă bate joc, a? Da, ce să facă? Ia, vorbește ceva. Zi frumoasă. Frumos. Doamna. Pizdă. Pile. Pulă. Pulă. Ia zi, muie. Ce-i mă așa cum spun eu? Muie. Stai acolo, stai așa. Muie. Zic, suc pula. Nu are nimic, mă. Zi, suc pula. Suc pula. Suc pula. Zi, eu sunt prost. Eu. Zi, pulă. Ia. Nu. Nu mă știu. Mă rog, Nea Vasile. Hai, vărei. După ce termin